Nația mătii de jucătorilor pește prăjit. Dude, what the... Mă! Care veți găsi numai Shelly. O lume cu mulți boscheți și plin de jucării pentru Shelly. Nu știu pe cine să atac. Poco, come on, come on. Sărac. În sprău, dar e Shelly acolo. Dă-i, rupe-i, rupe-i, Cocoș! Rupe-l! Du-i tu-i mama, mami. Rip. Iară bă, Jesse, bă, dar toți futaii joacă Jesse, mă. Hotelul din jocuri de cu Jackie, grup nebună. Irina, ce ai pățit? Ca să nu zic ce ai fumat. Nu înțeleg cum de n-a putut să... Aaa, bă, du-te în sânge să te bat. Fii atent că ăștia o să ne bată, bro. O să ne bată ăștia. Bă, ce ghinion, bro, ce ghinion, ce porcărie de colt. Na, e GG, well played. Dude, what the fuck? Unde ne-am prostit, bro? Nu înțeleg unde ne-a prostit. Aoleu, nu iară bug-ul ăsta. Bă, cum ai meu noroc numai la bug-ul ăsta, mă? Să trag în el de joc. Mă dau să pic cartele burducea sau uitam, nu. Mamă, 2 sprăut, unul sus, unul jos. Și eu mă mișc cum mă mișc. Fă-mă viață. Mi se pare o porcărie, bro, mi se pare un trash. Un trash de joc că efectiv nu rezolvă bug-ul acesta. Cum o, frate, să nu rezolvă bug-ul acesta? Nu pot să mă coordonez, bă. Nu pot să mă coordonez, bă. Dezgustat. Joc de milioane de euro, ești nebun. Că milioane de euro fac. Milioane de euro. Ai, Doamne ajută, aleluia. Dude, what the fuck, cât de prost am putut să joc acolo, dude, vai viața mea. Vai viața mea. Nu, am vrut și eu să fac o manevră. Nu s-a putut. Pas. Bravo. 18 HP. 18 HP, când efectiv Shelly stă și o freacă în cap. Și cu un sprout. Hai că dă-o în sânge să o bat. Dă-o încolo de treabă. Hai să jucăm toți sprout, să fim toți labe triste. Nu mai putem să mai pușăm nimic, că joacă toți proștii sprout. Sunt niște oameni foarte nesimțiți. Cate. Am zis că bag duo. Că mă joc tot solo, să moară măta, n-am mai zis. Să moară măta Spike, de prost. Prost care te-a făcut măta, prost. Cu echipierul tău a dormit pe joc, să mă piși în gura lui de prost. Cu Spike-ul lui cu tot. Am 16, am 16 abonați. Am 16 abonați, s-a terminat șmecherea, s-au dus toți abonații mei. Toți abonații mei s-au dus pe apa sâmbetei. Eu am vrut să fac asta, gen la perete. Dar și cum mi-a dat hiturile. De ce porcărie, bro, ce porcărie. Stai așa ca ultimul terminal la perete.
Stai ca ultimul terminal la perete și efectiv cel care câștigă are ăla care are legiul cel mai mare și stă așa ca ultimul terminal și face așa, uite așa. Mai dai un hit, mai stai un hit, mai stai la perete, uite numai așa. Care este cel mai brawler? Elite, o întrebare foarte bună. Nici eu nu știu să-ți răspund la ea. Care este cel mai brawler? Cel mai brawler dintre brawleri. What the fuck? Tu-ți morții, mătii, te-ai băgat în perete, băgat aici la măta în perete să te bag. Tu-ți morții, mătii, de joc și jucătorii lupește. Nu, mă, nu, eu n-am ce face cu Bibi, frate. N-am ce face cu Bibi. Ca. Un căca de brawler, și un căca de brawler pentru bol. Sumă, te-ai născut urs, ți-a născut măta urs, cu urs din tine. Nu dai cu sprout. Ai disperații ăștia să trag în ei de nu sunt disperați. Upț în gură. Upț în gură. Upț în papilon. O, tată, unde pui gadgetul ăla? Acolo avem Siege. Băi, dar nu mai mape de senasoale, mă, frate, mă. Nu mai mape de senasoale. Nu lua, bro, Dynamite, bro. Nu te prosti cu Dynamite, pișata în el de Dynamite, bănin. Ce ai, mă? Să ai naiba de toxici. Asa, mătii și nația, mătii să se fută. A, și și-a dat. A, păi știi ce fac? Foc. Coaie, cum l-am văzut, mă, stat în boscheți? Bă, incredibil, bă, uitați-vă și voi unde stătea omul, mă. Bă, ce panorame de oameni, mă, și-au devenit și ăștia și pe Fortnite. Cât de contestă omul ăla, mă. Uite, știu ce rapan. Ce rapan de om. Și are și super încărcat. N-ai, mă, cum, frate, și cu Shelly pe mapa asta n-ai cum să dai. Ia pe ora și fugi, tată. Ești numărul 1. Ești numărul 1. Dă-i! Aia, tată, ești numărul 1. Numărul 1 ești. Bravo, bă, bossule, băi. Pam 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 pam. Dă-vă morți voștri de căcați.